Vezi cum... Aici bătrân, cu ceea ce e mult, mai bine. Casă, restul lucrat. E pe acasă, până livadă, până grădină, pe acolo lucru. Cum vă zice, de-a cui sunteți? Al Timiș, Am Timiș. da. Al Dumitrului Timiș. Așa. Mama a fost Ioana Herente, meritată după Coșova, părintele meu. Iar asta, Iosdea Băleanu. da? A venit până pe aici, pe la Da. Neamuri. Ce ați cumpărat? De toate. Ce? Cozonaci, măcăroane, Așa. medicamente, a vrut a cumpăra, dar nu sunt până miercuri să aduc. Ce medicamente? Pentru prostată, Ah. pentru soțul. Na, de astea. Și cumpărați în fiecare zi sau cumpărați În fiecare zi, dar avem aici mai aproape magazin. La alimentară? Aha. alimentară. Da. Acolo nu mă duc pe Cum la vi se farmacie. pare boala asta? COVID-ul ăsta? Nu-i prea bună. De câtă lume moare. Așa. Câte zilele are, atâtea trăie omul. Nu vă spuneau părinții de gripa spaniolă? Spunea fără, nu știu, tifus era mai de Și mult. tifosul, și rujeola. Da, era și de mult. Și era nu știu fel de tifus de acela, prindere de masă, de creier. Era la Exantematic, da. Era- Diaree, să murea. Murea multă lume, da. Aha. Și tineri murea. Am apucat și eu boala aceea, dar a oferit Dumnezeu n-a pe beteagă. Am făcut coană eu pe atunci, Aha. da. Am fost bătrână. Câți ani aveți? 60. Mulți înainte. Cât aveți? 82. Mulți înainte, păi stați bine, bravo. Până am, Doamne, mulți am să ne putem purta. Cum vă zice după buletin? Cum e numele? Timiș și Ioana. Timișoara. Cu munca câmpului mai lucrați ceva, în curte sau... Le aveți? Am avut, are o fată a mea, și apropo la noi, am un rămânat acasă. Copii în străinătate? Am avut, dar am un nepot cu nepoată am zis acolo, și o nepoată îmi Unde? zis. Ce zic? Că nu zenit am ei încă. Deci nu o să vină Nu de vin sărbătorile departe, astea. nu vin. Și fata, sora lor, o zenit, dar ea o zenit. O zenit cu avionul și apoi Și o stat în izolare? o stat, dar o mers tată să după ea, Da. cu două mașini. Cea mașina ei. Eu am pus cheile pe capotă când s-o dat din avion și o zenit ea singură cu mașina și tată sau cu alta mașină, cu un neam de-a nostru. Să mă lipsească. Da, nu. Și ea s-a dus, s-a izolat acolo, la o casă singură numai. Și acum gata? O ieși din izolare, așa mai are o săptămână, cred că. Aha. De Dar când cum, e sănătoasă, e în regulă? Sănătoasă, nu, e mică. Nu. Mai sunt de ăștia ca ea? Au fost bogați, dar acum a mai ieșit din O ieșit, izolare. o scăpat. Da. No bine, Dumnezeu îți ajute, să-ți meargă bine. Sănătate.